Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă citire interactivă ce gândește acum despre tine, persoana care te interesează, ce intenții ar putea avea el sau ea în legătură cu tine. Pentru grupul 1 avem tarotul Gregory Scott. Pentru grupul 2 avem tarotul Păgân. Vă rog să vă folosiți intuiția atunci când faceți alegerea. Găsiți aceste seturi de tarot pe site-ul www.taroterapia.ro. De asemenea, cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia învață tarotul în 4 ore. Pentru astăzi reținem că este o citire generală și vă rog să luați de aici doar ceea ce simțiți că se potrivește. Și avem o citire fără timp. Este relevant momentul în care a fost publicat acest video. Să începem! Grupul 1. Tarotul Gregory Scott. Ce gândește această persoană despre tine acum? Și ce intenții ar putea să aibă el sau ea în legătură cu tine, ascultătorule? Această persoană se întreabă dacă tu ești în suferință pentru el sau pentru ea. Această persoană se întreabă de asemenea ce ar putea să-ți spună în legătură cu ceva ce te-a supărat. Și mai observ aici că această persoană se gândește că dacă există o anumită supărare, dacă există ceva ce te întristează, ascultătorule, ai posibilitatea să intri în energia împărătesei. Adică această persoană te vede ca pe o persoană puternică, te vede ca pe cineva care nu rămâne îngenunchiat la pământ, ci caută, întreabă, da, se sprijină pe sine însuși sau pe ceilalți și, deci, se ridică și își continuă calea. Avem și admirație din partea acestei persoane vis-a-vis de tine, ascultătorule, cineva care parcă îți urmărește calea, cineva care se uită spre drumul tău, către ceea ce tu croiești, către ceea ce tu studiezi sau către munca ta, către rezultatele muncii tale. Este cineva care știe că dacă acum ai o anumită durere sufletească, te vei ridica destul de repede. E foarte conștientă această persoană de puterea ta de a trece mai departe și de a nu te lăsa înfrânt sau înfrântă de ceea ce este dificil pentru tine. În energia ta, în schimb, ascultătorule, observ că tu consideri această persoană ca fiind prea liberă, prea lipsită de responsabilități, poate prea imprevizibilă, da? Avem energia nebunului. De asemenea, consider că această persoană petrece prea mult timp pe afară, cu prietenii, la băute, da? La distracții, la diverse evenimente, petreceri și că după își pune cenușă în cap. Adică o persoană care își dă seama că își pierde timpul, își dă seama că își irosește poate banii în alte cazuri, o persoană care își dă seama că tinde să afecteze negativ relațiile lui apropiate, da? Sau relația sa cu tine prin aceste comportamente, da? Prin aceste obiceiuri. Asta e ceea ce tu percepi în legătură cu el sau cu ea. Deci interesant că această persoană te vede pe tine ridicându-te, iată, pe când percepția ta este că această persoană tinde să rămână constantă, repetând tiparele sale, da? Făcând mai mereu același lucru. Sau cineva care vrea să fie foarte creativ și până la urmă sfârșește prin a pune în scenă exact același lucru, da? Pe care îl știi atât de bine. Asta e ceea ce percepi tu. De asemenea, tu percepi că această persoană ar trebui să se rușineze în legătură cu ceva sau ar trebui să-și spele păcatele pentru ceva anume. Această persoană ar trebui să vină și să-și ceară scuze, da? Vorbim despre cineva care ar trebui probabil să stea pur și simplu de vorbă cu tine și să-și exprime un punct de vedere, dar să-și exprime și părerea de rău în legătură cu ceva ce a făcut într-un mod care pe tine te-a rănit, ascultătorule.
și mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Avem pe cineva din Taur, Vărsător sau Balanță, Pești sau Scorpion sau Capricorn. Mai avem de asemenea aici pe cineva din Gemeni. Haideți să vedem mai departe ce gândește această persoană despre tine acum și ce ar putea să intenționeze. Această persoană îți vede rapiditatea, îți vede dorința de acțiune, îți vede în alte cazuri efortul susținut. Observă că duci pe umerii tăi mai mult decât ar fi cazul, da? E ca și cum tu, ascultătorule, trebuie să duci în spate atât copilul tău interior, cât și copilul interior al acestei persoane. Adică, se pare că în această perioadă tu trebuie să fii ceva mai înțelegător, trebuie să fii mai înțelept, trebuie să fii mai prezent, mai conținător, pentru că această persoană s-ar putea să-ți atribuie ție niște aspecte pe care de fapt le face el sau ea. Și e ca și cum tu trebuie să ai suficientă toleranță încât să observi că ceea ce vine către tine nu este al tău, este din partea acestei persoane și apoi să-i pasezi cu grație înapoi acestei persoane ceea ce este al său. Deci parcă te văd făcând un soi de pase cu această persoană și explicând acestei persoane că în anumite situații se înșală, da? Greșește și poate că trebuie să-și revizuiască acel comportament. A îndurat suficient de multe lucruri. Această persoană ți-ar spune de asemenea că a îndurat niște lucruri, da? Că a avut foarte multă răbdare, că a investit timp, efort sau bani sau sentimente, da? În relația cu tine. Există niște suspiciuni între voi doi. Avem energia lui 7 de săbi. Fie o parte dintre voi sunt într-un triunghi amoros, fie, dacă nu știți să fiți într-o astfel de situație, o parte dintre voi au niște bănuieli foarte mari că ar putea să existe o terță persoană. Da? Există gelozie aici, există foarte multe întrebări pe care parcă fiecare dintre voi și le-ar pune. Gelozia pare să fie din ambele părți. Da? Nu este unilaterală, nu vine doar din partea ta, ascultătorule, sau nu vine doar din partea acestei persoane. Parcă aveți ceva de pus la punct, iar agenda principală în această perioadă este legată de subiectul fidelității, da? Loialității, suntem sau nu suntem exclusivi unul cu celălalt, sau dacă sunteți în triunghiuri amoroase și știți despre acest lucru, da? Oare când vom fi doar noi doi? Oare când vor dispărea ceilalți din peisaj? Oare când nu vom mai fi influențați de terțe persoane, da? Așadar, avem aici mai multe cazuri pentru fiecare dintre voi. Ceea ce auziți aici se aplică în mod diferit. Vă rog să-mi spuneți în comentarii cum se aplică pentru fiecare caz în parte. Haideți să observăm mai departe ce se întâmplă în mintea acestei persoane vis-a-vis de tine, ascultătorule. Cineva care parcă te-ar aștepta la castel. Iată. Te așteaptă, te întâmpină, da? Cu brațele deschise. Iată cum cărțile, atunci când vor să transmită ceva anume, o fac din plin, da? Toate aceste 3 personaje au brațele deschise. Așadar, pare că această persoană are în minte să folosească o anumită ocazie cu care să te surprindă, da? Să te primească, să te găzduiască, să te bucure, să-ți încânte privirea sau urechile, auzul, da? Cu ceva. Această persoană parcă vrea să pună în scenă ceva care să ridice cumva situația voastră, da? Care părea să fie căzută la pământ, așa cum văzusem inițial, sau spuneam, vrea să te ridice pe tine din tristețea ta, din îngrijorarea ta, din supărarea ta. Parcă ar vrea să contribuie la modificarea stării tale afective, da? Vrea să-ți dea ceva de înțeles.
are parte de o generozitate anume această persoană în perioada următoare, are în intenție să facă lucrul ăsta. Adică să dea mai mult de la el sau de la ea, astfel încât să te readucă pe tine la viață. Adică, de fapt, să te transforme pe tine și să te pună într-un spațiu interior ceva mai vesel, da? Ceva mai blând. Ar vrea să te aducă acolo și ar vrea să fie lângă tine atunci când tu îți vei schimba starea, da? Sau, în alte cazuri, spuneam, simt că această persoană, de fapt, ar încerca, de fapt, să te îmbuneze, da? Ar încerca să se revanșeze pentru o situație problematică pe care a creat-o. Această persoană, de asemenea, s-ar putea să îți ceară până la urmă iertare, da? Pentru că avem arcana judecății. Aici avem pe cineva din Scorpion sau din Berbec. Mai avem de asemenea pe cineva dintr-un semn de pământ care interacționează cu cineva dintr-un semn de aer sau cineva dintr-un semn de pământ care interacționează cu cineva dintr-un semn de foc. Vorbim aici despre următoarele date de naștere, date care conțin cifra 3, cifra 5, cifra 7, cifra 2, cifra 8, 0 sau de asemenea 1. Haideți să vedem mai departe. Ce e în mintea acestei persoane vis-a-vis de tine, ascultătorule? Cornul abundenței, din nou brațele deschise, cineva care își folosește toate uneltele ca să reușească să te convingă, ascultătorule. Cineva care, dacă își va cere iertare în perioada următoare, o va face din plin. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales tarotul păgân. Explorăm împreună ce gândește acum despre tine persoana care te interesează, ce intenții are cu tine această persoană. Parcă această persoană ar planifica o întrevedere, o întâlnire, o discuție față în față. Mai întâi într-un mediu formal, apoi într-un cadru ceva mai relaxat. Hai să vorbim, hai să punem țara la cale, hai să ajungem să mai bem și noi un pahar împreună și să povestim și să mai râdem, să ne mai descrețim frunțile. Cam asta ar avea în minte această persoană și parcă face și un gest anume, da? Există aici un gest concret. Îți aduce o carte, îți dăruiește un bilet, de exemplu, da? La film sau la un concert. Îți printează niște poze pe care tu le așteptai de mai multă vreme. Îți trimite ceva în scris. Vine și îți dă o mână de ajutor în legătură cu ceva. Și așa mai departe, da? Deci pare să fie o persoană orientată către nevoia ta în perioada următoare. Haideți să vedem în continuare. Cum percepi tu această persoană, ascultătorule? Tu percepi că această persoană nu reușește să rămână într-un loc sau nu reușește să rămână fermă pe o anumită poziție. Dacă decide ceva, apoi se poate răzgândi, da? Parcă o percepi ca pe o persoană care se uită în prea multe direcții, are prea multe surse de unde se inspiră, nu se bazează cumva pe o alternativă sau două alternative, întotdeauna trebuie să aibă 5-6 și atunci pare pentru tine o persoană mai degrabă împrăștiată, da? O persoană care din când în când îți pare copilăroasă, neadaptată la situația voastră, dar mai simt aici și o competiție între voi doi.
Fie sunteți în acel gen de cuplu în care întotdeauna ați concurat unul cu celălalt, fie în perioada asta simțiți mai mult decât oricând că trebuie să vă demonstrați unul celuilalt tot felul de lucruri. Cine ajunge mai repede acasă, da? Cine ia bonus mai mare? Cine reușește să promoveze primul? Cine face mai bine curățenie prin casă, da? Cine își schimbă mașina? Dar cine se îmbracă mai interesant? Și așa mai departe. Deci parcă și tu și această persoană ați fi prinși într-un soi de joc, într-un soi de întrecere continuă, din care, haideți să vedem ce ar putea să iasă. Din această întrecere continuă, de fapt, energia masculină și-ar dori să fie câștigătoare și să devină îndrumătorul tău. Așadar, pentru voi, doamnelor, acest bărbat, de fapt, caută foarte mult atenția ta, caută aprecierea din partea ta, caută niște laude, caută să-ți ofere o mână de ajutor și să aibă de la tine ca răspuns un mare mulțumesc sau un zâmbet foarte larg, da? Deci este de fapt o persoană care concurează cu tine ca să-ți demonstreze că poate și deci să-ți arate că te poți baza și tu pe el. În cazul vostru, domnilor, simt că această femeie de fapt vrea să-ți măsoare puterile și să înțeleagă dacă se poate baza pe tine cu adevărat, dacă poți să-i oferi îndrumare, sprijin sau protecție atunci când are nevoie. Este o femeie care simte nevoia să fie mai întâi de orice femeie, da? Și câteodată vrea să lase totul la o parte și vrea să știe că are acel umăr de nădejde sau acel ochi foarte atent în jurul său și că nu trebuie să controleze ea tot și că nu trebuie să se ocupe ea de tot și că nu trebuie să facă ea pe protectorul, pe bodyguardul și așa mai departe. Mă întreb cum rezonează cu voi. Haideți să vedem în continuare. Avem pe cineva care stă întins în pat gândindu-se la ce? Avem pe cineva care se gândește la o deplasare, o delegație, dar și cineva care se gândește că trebuie să închidă, să finalizeze un anumit proiect. Cineva care de asemenea are în minte niște cumpărături sau ceva ce ar trebui să-ți cumpere ție, ascultătorule. Și cineva de asemenea care se gândește dacă nu cumva tabăra ar fi în pericol dacă el sau ea nu stă foarte mult prin apropiere. Adică vorbim despre cineva care nu vrea să-ți îngăduie în perioada următoare prea mult timp de unul singur sau de una singură. Se teme această persoană că altcineva ar putea să se furișeze cumva pe acolo prin apropierea casei tale. Cineva care stătea cu ochii pe tine de mai multă vreme, da? Cineva care te admiră, te place sau care încearcă să flirteze cu tine. Vorbim de asemenea aici despre cineva care știe că trebuie să meargă înainte cu energia acestei roți a norocului. Adică este cineva care se așteaptă la o schimbare destul de mare în viața sa și știe că trebuie să meargă cu acel curent al schimbării. Avem aici pe cineva în leu berbec sau săgetător. Mai avem pe cineva în taur sau fecioară, pe cineva în pești, de asemenea pe cineva în vărsător. Vorbim aici despre persoane care sunt născute în date care conțin cifra 4, cifra 6, cifra 2, cifra 7, cifra 1 sau cifra 9. Haideți să vedem în continuare ce are în minte vis-a-vis de tine această persoană, ce ar putea intenționa cu tine. Această persoană se întreabă dacă trebuie să se așeze la coadă pentru a ajunge la tine. Și vorbeam mai devreme de acel spirit al competiției dintre voi doi. Aici apare tendința acestei persoane de a intra în competiție și cu alte persoane, cu colegii tăi, de exemplu, da? Cu munca ta,
cu membrii ai familiei tale, cu prieteni de-ai tăi, cu, bineînțeles, niște potențiali admiratori. Cineva care câteodată se comportă de ca și cum ar fi o persoană extrem de convențională, iar altădată această persoană te surprinde prin genul de alegere pe care o face sau prin genul său de comportament, da? Există un element de surpriză. Acest element surpriză nu este întotdeauna ceva plăcut. Adică această persoană câteodată te sperie, câteodată vine la tine într-un moment nepotrivit, spune ceva, face ceva și generează în tine o anumită reacție. Această persoană de asemenea consideră că și tu, ascultătorule, în această perioadă pari să fii mai degrabă indecis sau indecisă, că nici tu nu știi foarte clar care ți este direcția, da? Și mă întreb cum rezonează cu voi. În continuare, haideți să vedem ce mai apare. Cineva care se grăbește, da? Cineva care merge cu un pas destul de mare, destul de rapid, se grăbește parcă să afle ceva din mediul online, cu ce să aibă lucrul ăsta legătură. Iată aici o interacțiune dintre un semn de foc și un semn de aer, o interacțiune dintre două semne de foc, o interacțiune dintre un semn de apă și un semn de pământ sau o interacțiune dintre două semne de pământ. Cineva care parcă găsește o modalitate năstrușnică de a-ți atrage atenția. Cineva aici studiază, are de dat ceva examene, se gândește la vacanță, se gândește la soare, la plajă, da? La momentele calde ale anului, sau cineva care își dorește foarte mult să lase stresul în spate, da? Să scape de o perioadă obositoare și să meargă să se relaxeze undeva într-un loc cu mult soare. Interesant, acest 4 de bastoane, s-ar putea să fiți invitați la o nuntă. Unii dintre voi, de asemenea, s-ar putea să vorbească despre propria nuntă. Soarele poate să aducă o perioadă de relaxare, da? Soarele vine cu această energie care nu doar calmează situațiile conflictuale, dar poate încălzi, da? Poate lumina ceva anume. O parte dintre voi s-ar putea să afle ceva surprinzător, niște vești bune. Avem de asemenea aici pe cineva din Fecioară care interacționează cu cineva din Leu sau un semn de pământ care interacționează cu un semn de foc. Mai departe, parcă cineva este tentat, ispitit în perioada următoare. Asta înseamnă că pentru o parte dintre voi s-ar putea să fiți supuși la ceva teste. Adică această persoană s-ar putea să vă testeze puterea. Vrea să vadă în ce fel reacționați. Dacă reacționați într-un mod disproporționat sau dacă veți lua lucrurile ca pe o glumă, da? Și veți ști să întoarceți situația în favoarea voastră. De asemenea, cineva aici s-ar putea să scape de ceva negativ în perioada următoare. Cineva renunță la o dependență, da? Cineva întoarce spatele unei probleme, unui viciu. Cineva se pare că începe să-și adune aliați în jurul său și de asemenea începe să se bucure și să se bucure parcă și în prezența copiilor sau făcând acele lucruri pe care le-ar face un copil, da? Mai multă naturalețe văd prezent aici în energia acestei persoane. 5 de cupe și totuși cupele nu sunt toate vărsate, răsturnate și pierdute. Tot apare cineva care stă în spatele unui ecran, da? Cineva care tot caută ceva informații pe internet. De asemenea, o uniune care se anunță și care ar putea să ajute la ieșirea din blocaj. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu,
și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!